Salutare, prietenii! Terminăm luna mai, să sperăm că o terminăm foarte bine, cu o nouă cotă bună la finala Europa League. N-avem cum să nu ne uităm la acest meci între Sevilla și AS Roma. Și chiar dacă nu este o cotă de 2, este ceva mai mică, vă rog să jucați acest pronostic. Eu cred că Roma va câștiga trofeul cotă de 1,95, câștigă indiferent că e în timp regulamentar, că e la penalturi sau în prelungiri, 1,95. Sevilla, deși ați văzut cum a jucat destul de slăbuț în campionat și a avut și ceva șansă cu Juventusul, cu Manchester United, e mai bine clasată în această cotație a bookmakerilor și are decât 1,85. Așa că merg pe mâna Romei lui Mourinho, 1,95. Roma a câștigat anul trecut Conference League, acum vrea să urce un pic, să câștige Europa League și să se ducă direct în grupele Ligii Campionilor. Sevilla, pe de altă parte, deși este specialista Europa League, cred că de data aceasta va da greș chiar în finală. 1,95, cota care termine luna mai. Toate bune, vă salut!